Bună ziua, dragi prieteni! Sunt Olga și vă spun bine ați venit la Secretele Grădinarului. Astăzi este Ziua Internațională a Pisicilor, la mulți ani animăluțelor noastre care ne fac viața mai frumoasă. Iar noi astăzi vom vorbi despre omizi. Și deja văd că mulți grădinari suspină și nu sunt fericiți deloc pentru că anul acesta am primit foarte multe plângeri la adresa acestor dăunători. Dar nu este nimic complicat, putem să ne protejăm grădina împotriva acestor dăunători fără să dăunăm mediului înconjurător. Așa că rămâneți cu mine în următoarele minute, veți afla care sunt acele proceduri pe care putem să le efectuăm pentru protecția plantelor împotriva omizilor și la sfârșit am să vă dau și câteva rețete de infuzii din plante pe care le putem folosi pentru a ne proteja plantele împotriva omizilor. Între timp, abonați-vă la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un video nou și apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant, iar noi începem. Ce sunt omizi și de unde apar acestea? Și cum apar omizile exact acolo unde urmează să se hrănească? Omizile sunt copilașii, adică larvele fluturilor sau moliilor. Și mămică fluture sau mămică molie știe exact ce va mânca copilașul ei. Adică, dacă luăm fluturele alb al verzei. Fluturele alb al verzei simte mirosul verzei și merge exact acolo unde avem noi varză, unde avem plantată varză și acolo își depune ouăle. Ea se ghidează după mămică fluture, se ghidează după mirosul verzei. Acolo își depune ouăle, într-un loc acolo noi putem să nu le vedem deloc și pe urmă din acele ouă ies omizi. Și aceste omizi ies exact acolo unde au sursă de hrană, pentru că mămica știe exact că omida se va hrăni cu varză și cu siguranță ea va fi prea mică ca să se deplaseze în căutarea hranei și de aceea ea eclozează, adică acele ouă eclozează exact acolo unde trebuie. Și acolo apar acele omizi, ele nu trebuie să se deplaseze ca să-și caute de mâncare. Așa funcționează acest lucru. De aceea este foarte important să știm acest lucru, pentru că este primul pas pe care îl putem face ca să ne protejăm culturile împotriva omizilor, să nu permitem mămicilor, moliilor sau fluturilor să își depună ouăle pe culturile noastre. Cum facem acest lucru? Putem să le derutăm. Cum putem să le derutăm? Dacă mă țineți minte, am un video care se numește plante companion și plante non-companion. Și am spus că sunt anumite plante companion care ne pot ajuta să ne protejăm plantele, culturile principale, împotriva dăunătorilor. Care este secretul? Aceste plante companion speciale au mirosuri specifice, mirosuri foarte puternice. Dacă, de exemplu, plantăm între rânduri de varză crăițe, mărar sau alte plante puternic mirositoare, acestea vor avea miros mult mai puternic decât mirosul verzei și fluturile alb al verzei pur și simplu nu va mai simți acel miros de varză și nu va mai veni să își depună ouăle la noi pe varză. Va pleca în altă parte să își caute un loc unde va simți acest miros de varză și unde își va depune ouăle, ca copilașii să se hrănească cu ce le trebuie lor. Acesta este primul pas. Așadar, putem planta, în primul rând, toate ierburile aromatice sunt foarte bune dacă sunt plantate printre culturi principale. Dacă, de exemplu, plantăm busuioc între roșii, crăițe sau mărar, așa cum am spus, între rânduri de varză. Dacă mai plantăm lavanda pe perimetrul grădinii. De asemenea, aceasta va emana un miros foarte puternic care se va simți în toată grădină și așa acest lucru va ajuta de asemenea ca acești dăunători pur și simplu să nu fie interesați de grădinile noastre. Așadar, regula numărul 1, cu cât mai multe plante aromatice putem cultiva la noi în grădini, cu atât mai bine. Apoi, putem de asemenea să plantăm anumite plante care vor atrage acele insecte care se vor hrăni cu ouăle acestor fluturi sau molii. De exemplu, dacă vom planta fâșii de anumite plante care vor atrage aceste insecte prădătoare și aici putem semăna măzăriche, mac, hrișcă, putem semăna și muștar alb, facele, putem să le amestecăm pur și simplu și semănăm fâșii de 2-3 metri, dacă ne permite spațiu, și aceste fâșii de plante, când aceste plante vor înflori,
florile acestora vor atrage aceste insecte benefice. Și printre aceste benefice sunt carabidele, sunt diverse viespi prădătoare care se hrănesc cu ouăle acestor dăunători și multe alte insecte. În general, sunt foarte multe insecte benefice în grădinile noastre și de mai multe ori trebuie să știm că sunt mai multe insecte benefice decât insecte dăunătoare. Și mulți grădinari greșesc atunci când cred că dacă văd o insectă în grădină, aceasta trebuie omorâtă, pentru că sigur nu stă ea degeabă pe frunza aia. Ea face ceva, ea se hrănește. Sau de multe ori se întâmplă ca o plantă să fie afectată de o insectă dăunătoare, acea insectă dăunătoare și-a făcut treabă și a dispărut și pe urmă vine o insectă benefică și pur și simplu se așează pe acea plantă și grădinarii, văzând acea insectă stând pe planta afectată, repede trage concluzie că acea insectă este dăunătoare și acea insectă este de vină că planta este ronțăită, că are găuri pe frunze sau frunzele sunt mâncate. Nu trebuie să facem să tragem aceste concluzii, pentru că trebuie să ne gândim întotdeauna ce insectă este în fața noastră și mai ales dacă o recunoaștem sau dacă nu o recunoaștem, căutăm ce insectă este aceasta și trebuie să știm cum ne ajută sau cum ne dăunează această insectă. Este foarte simplu. De aceea trebuie să avem grijă de aceste insecte. De asemenea, putem să atragem și alți dușmani naturali ai acestor omizi. De exemplu, păsări, printre care sunt și graurii. Graurii sunt și păsări benefice, dar și acele păsări care se hrănesc cu cireșele noastre. De foarte multe ori am observat că după ce semănăm în grădină primăvară de vreme, când graurilor le este foame și ei vin la noi în grădini și pur și simplu dezgroapă acele semințe pe care le-am semănat și se hrănesc cu acestea. Dar de fiecare dată când vedem astfel de lucruri, adică a venit o pasăre și se hrănește la noi în grădină, nu trebuie să ne grăbim să o alungăm, pentru că de foarte multe ori acele daune provocate de aceste păsări sunt mult mai mici decât acele beneficii pe care ni le aduc când vin la noi în grădină. Și iată că graurii sunt printre acele păsări care se hrănesc cu omizi. De aceea trebuie să avem grijă și de aceștia. Cum atragem păsări în grădinile noastre, le punem apă, le punem mâncare, nu le alungăm și lăsăm ca păsările să vină, pentru că atunci când avem dăunători vor veni și păsări. Acest lucru este sigur, poate nu vor veni atunci când suntem noi prezenți, dar în absența noastră cu siguranță vor veni și păsări. Atunci trebuie să știm că și păsările ne protejează grădinile împotriva omizilor. Și încă mai sunt dușmani naturali ai omizilor, sunt reptile, adică șopârle și broaște. Mulți grădinari le alungă, le omoară și consideră că șopârlele și broaștele dăunează grădinii. În niciun caz acest lucru nu se întâmplă. Șopârlele și broaștele se hrănesc cu insecte și nu sunt interesate de plantele noastre. Putem să le aranjăm un loc într-un colț al grădinii. Dacă până acum nu ați observat prezența acestora, putem pur și simplu într-un loc să punem niște pietre, să punem niște oale din lut sparte și acolo cu siguranță vor veni și șopârlele și broaștele și vor avea grijă de grădinile noastre. Un alt lucru pe care îl putem face ca să ne protejăm grădinile, ca să ne protejăm culturile împotriva omizilor, este să folosim plasa anti-insecte, pe care pur și simplu să o întindem, de exemplu, deasupra straturilor cu varză. Dacă aveți straturi cu varză, puteți să puneți niște arcade și întindeți plasa anti-insecte. Atunci, această plasă va ține la distanță fluturii și moliile, acestea nu vor putea pătrunde pe acele straturi cu varză și nu își vor putea depune ouăle pe varză dumneavoastră. Acest lucru, de asemenea, este foarte valabil și este foarte funcțional. Iar dacă aveți sere sau solarii, este și mai simplu, plasa anti-insecte se pune la intrare și ea, de asemenea, va proteja culturile dumneavoastră împotriva acestor dăunători. Un alt lucru pe care îl putem face este să adunăm omizile manual, dar aveți mare grijă. Foarte multe omizi sunt otrăvitoare, sunt toxice. Este o formă de protecție, ele secretă anumite substanțe toxice care pot provoca alergii la oameni sau dacă le dați la păsări de asemenea, pot provoca alergii. De aceea, nu dați toate
omizile la găinile dumneavoastră, pentru că, mai ales dacă nu știți dacă acestea sunt toxice sau nu, și atunci când le culegeți, protejați-vă mâinile cu ajutorul mănușilor și pur și simplu le strângeți, le puneți în apă cu sare și ele vor muri acolo. O altă metodă de a ne proteja culturile împotriva omizilor este să folosim biopreparate pe bază de microorganisme și în cazul acesta ne poate ajuta Bacillus thuringiensis. Și știm deja despre acest bacil, despre această bacterie, ea este foarte eficientă împotriva omizilor. Din aceeași categorie biopreparatelor, numai că este fără microorganisme, este de exemplu săpunul de potasiu, acesta de asemenea este foarte eficient, și uleiul de nim. Un ulei de nim de calitate ajută de asemenea împotriva omizilor. Așadar, am ajuns la decocturi și infuzii. Și prima rețetă este cu ardei iute. Ardeiul iute nu este pe placul dăunătorilor. Ardeiul iute este un insecticid foarte eficient împotriva multor dăunători. De exemplu, împotriva afidelor. Musculița albă de seră de asemenea nu-l suportă, nici acarienii, nici omizile. Pentru că știm noi foarte bine ce gust are ardeiul iute. Vom avea nevoie de 100 de grame de ardei iute proaspăt sau 50 de grame de ardei iute uscat, pe care trebuie să îl mărunțim foarte bine. Adăugăm 1 litru de apă, fierbem timp de 10 minute, lăsăm așa 24-48 de ore, adăugăm 9 litri de apă, strecurăm foarte bine și putem să stropim absolut toate plantele din grădinile noastre. Și așa ne vom proteja plantele împotriva omizelor, dar și împotriva altor dăunători. A doua rețetă este cu coada șoricelului. Aici vom avea nevoie de mai multă plantă, adică luăm o găleată de 10 litri, o umplem 3 sferturi cu coada șoricelului. Planta poate fi întreagă, adică merge și tulpina, și frunza, și floarea, dar le mărunțim foarte bine plantele noastre. Umplem 3 sferturi de găleată de 10 litri, turnăm apă clocotită peste, adică până sus, și lăsăm timp de 24-48 de ore la infuzat și pe urmă strecurăm și putem să stropim toată grădina noastră cu soluție obținută. De asemenea, putem să folosim usturoi. Usturoiul se poate planta între plante, între culturi principale, dar putem să folosim și o infuzie. Vom avea nevoie de 200 de grame de usturoi, căței de usturoi, mărunțit foarte bine. Amestecăm cu 1 litru de apă fierbinte, lăsăm așa 24-48 de ore la infuzat și pe urmă adăugăm încă 9 litri, adică soluția finală trebuie să fie de 10 litri. Strecurăm foarte bine și stropim toate plantele noastre, pentru că nici usturoiul nu este pe gustul omizilor. Nici pelinul nu este pe gustul omizilor și aici ne poate ajuta 1 kg de plante proaspăt culese de pelin, mărunțite. Turnăm 10 litri de apă clocotită peste aceste plante pe care le avem, lăsăm la infuzat timp de 24 de ore. Putem adăuga încă 50 de grame de ulei de săpun de potasiu și stropim toate plantele. Și păpădiile ne pot ajuta în cazul acesta. Mulți grădinari mă întreabă ce mă fac acum pentru că nu mai sunt păpădii. Ba, sunt păpădii. Găsiți păpădii oriunde, și pe câmp, și la vecini poate au și ei, dar în cazul acesta ne vor ajuta rădăcinile, pentru că rădăcinile păpădiilor sunt mai puternice. Acolo substanțele sunt mult mai concentrate decât în frunze și în flori. Așa că scoateți rădăcinile păpădiilor, veți avea nevoie de 500 de grame la 10 litri de apă clocotită. De asemenea, se infuzează timp de 24 de ore, se adaugă un bioadeziv sau puteți să adăugați 50 de grame de săpun de potasiu și stropiți toate plantele. Iată, aceste rețete sunt foarte bune, ele funcționează, dar un singur minus au aceste rețete, pentru că aceste infuzii sunt făcute din plante, sunt 100% naturale, trebuie să le aplicăm mai des, adică măcar de 2 ori pe săptămână. O dată la 2 zile, o dată la 3-4 zile, așa, ca să reînnoim întotdeauna această porție de dulciuri, în ghilimele, pentru aceste omizi. Iată, dragi prieteni, acestea sunt metodele
principale. Dacă dumneavoastră știți alte metode biologice, cu siguranță, aici nu vorbim despre substanțe chimice, pentru că luptând cu dăunătorii, cu ajutorul substanțelor chimice, noi vom omorî și acele insecte care sunt benefice. La acest lucru trebuie să ne gândim întotdeauna dacă avem dorință de a cumpăra insecticide chimice. De aceea încercăm, da, este mai greu. Da, trebuie să aplicăm de mai multe ori aceste tratamente, dar ca rezultat vom obține recolte ecologice, le putem mânca și noi, copiii noștri, nepoții noștri și de asemenea nu vom dăuna mediului înconjurător. Acest lucru este foarte important pentru că dacă noi nu vom avea grijă de mediul înconjurător, atunci cine va avea grijă de mediul înconjurător? Acest lucru este foarte important. Dragi prieteni, eu vă mulțumesc că și astăzi ați fost alături de mine. Încă o dată la mulți ani tuturor pisicilor. Dacă aveți pisici în casă, astăzi să le mângâiați mai mult pentru că le place acest lucru. Iar eu vă mulțumesc. Vă aștept în comentarii ca de obicei cu întrebări și cu sugestii pentru următoarele episoade. Abonați-vă la canalul meu, apăsați pe clopoțel și alegeți toate notificările ca să fiți notificați de fiecare dată când apare un episod nou. Și nu uitați să apăsați pe like dacă acest video vă este util și interesant. Iar eu vă doresc sănătate, spor în toate și recolte cât mai bogate. La revedere!